Bună și bine v-am găsit la un episod de Fortnite. Astăzi vă voi arăta cum puteți edita o scară. Să sar jos și revin cu videoclipul după ce mi-au și eu niște arme și mergem jos. Să vă arăt cum puteți edita de pe un controller. Dacă vreți să accesați scara, apăsați 0, adică cercul, și pe aceea L2. Am împărțit pe aceea, dacă apăs L2, îmi face o scară. Bine? Așa, acum urmează cum puteți edita. Deci facem așa și prima dată cum puteți edita este așa. Luați de aici și duceți așa în partea asta. Și ați editat așa scara. Vedeți? Acum dacă vreți să-l faceți la loc, apăsați 0 și apăsați R3, butonul cu care vă învârtiți. Îl apăsați. Stați puțin. Nu era așa. Trebuie să faceți, vă duceți de aici și vedeți dacă vă duceți de aici, duceți-vă în față și v-ați făcut înapoi. Următorul lucru. L2. Așa și mergem. Următoarea putem face așa. În față, după aceea la dreapta. Și avem acest gen de scară. Uitați să vă arăt. Așa, următorul mod care merge este acesta. E ceva gen ăsta, doar că invers. Uitați. Hop. Vedeți cum le-am astea în față, după aceea la dreapta și după aceea mergeți în spate. Dar stați că nu, asta e altă variantă. Așa mergeți. Începeți mereu așa, dacă veți faceți metoda asta. O dată așa, la dreapta, după aceea în jos. Și v-a ieșit așa. Vedeți? Așa v-a ieșit. După aceea este metoda care v-am arătat-o mai înainte. Și mai e metoda asta. Nu știu dacă v-am arătat-o, asta. Aceasta, care nu v-am arătat-o. Deci totul este când faceți astea. Dacă vreți, puneți rampă așa. Faceți doar așa și v-a pus. Și mai sunt aceste moduri. De-astea care au așa. Pe aceea mai merge așa. Așa. Și merg și așa. Asta le faceți în funcție de preferință, în ce parte. Bine? Și cam acesta a fost tutorialul cum puteți să editați o scară. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut să mă dați un like și un subscribe, vă rog, că vreau și eu să ajung la 50 de subscriber să pot face primul meu live. Și dacă mai vreți episoade cu, de exemplu, să vă învăț cum să editați un con sau un perete, lăsați în comentarii. La revedere!